One eternity later. Mușatini TV. Suntem aici cu domn profesor Salut! la Toaca. Azi suntem în 10? Nu știu. Nu, Aprilie. în 12 aprilie, cred. Sau 13 chiar. Pe Toaca. Uitați ce frumos e. Numai zăpadă. Vremea ideală de plajă. Pare rău că nu mi-am scos costumul de baie. Ușurel drumul până aici. Spiritual. L-am făcut la pas alergător. Domn profesor a avut puține probleme la urcat. Aoleu! Trebuie să-l mai aștept, dar Doamne Pavă! Titanic! nu e problemă. Da. Superb. Fain. Vorba de Klaus.